Neața, doamnelor, domnilor, astăzi o să facem un exercițiu de imaginație. Nu peste mult timp o să trecem la moneda euro, așa că astăzi vreau să personalizăm bancnotele de 50 și 100 de euro. Să vedem care sunt valorile noastre, pe cine ar pune românii pe aceste bancnote. Pe cine am pune noi românii să ne mândrim pe bancnota de 50 și de 100 de euro? Din punctul dumneavoastră de vedere, cine ar merita să fie pe aceste bancnote? Cred că, în mod paradoxal, pentru că banul reprezintă elementul economic, aș merge la esențe și aș vorbi de românism și chintesența spiritului românesc este Eminescu. O altă figură, aproape că mi-e frică să o spun, dar în bine și în rău, l-am putea pune pe Ceaușescu. Deci tot timpul vă ascult cu mare plăcere și aștept să văd intervenții de ale dumneavoastră pe la diverse televiziuni de știri, pentru că îmi place foarte mult felul în care relatați dumneavoastră. De exemplu, eu, un reporter, am ieșit pe stradă puțin abțiguit și am avut parte un accident. M-a bătut un cetățean pe stradă. Cum ați relatat dumneavoastră această poveste, ținând cont că eu am fost vinovat pentru că am servit ceva? Alcoolismul este fără îndoială o cale a aventurii. Poți să iei mardeală și fiind treaz, dar șansele de a lua mardeală când ești beat cresc. Nu mai există patrioți. Nu. Vadim Tudor pe aia de 100 de euro. 100 de euro. Vadim Tudor, da. Nadia Comăneci. Foarte frumos. 10, primul 10 din istoria gimnasticii. Avem așa și aici? Tot Nadia am spus. Dintre marii noștri sportivi, Ilie Năstase și Nadia Comăneci. Euro Ilie, euro Nadia. De 100, pe bancnota de 100. Nu, bancnota de 50. Nadia și Ilie Năstase pe cea de 100. Și tu din muzică pe cine pune din muzică? Pe Delia. Pe Delia? Da. De 100 de euro. Sau pe 500? Pe 500. Ce român de ai noștri am pune pe bancnota de 50 sau de 100 de euro? Cu cine ne mândrim în lume? Ca să personalizăm bancnota, pe cine am pune? Român de ai noștri. Păi trebuie să punem pe cineva care a avut bulan în țara asta. Pe Burevista sau pe Decebal, pe ăștia să pun, nu pe ce muzică, ce. Noi avem nevoie de oameni, pe bancnota dolarului e oameni de muzică. Probabil că aș pune formația Phoenix, să zicem, sau Cargo. Din muzică. Nu știu ce să zic. Tu ce zici? Ai vreo idee? Stai să mă gândesc la Titu Maiorescu e? Păi nu e, mă, în viață trebuie să... Mai vrei să și trăiască? Române mândrim, da. Cu ce române mândrim? Pe Carla Zrin. Pe o 50, pe 100 de euro sau pe 500? Pe 100. Liviu Vârciu. Liviu Vârciu, pe care? Pe aia de 50, 100 sau de 500 de euro? 50. Îți place ție? Bineînțeles. Păi să-mi dai mie Facebook-ul tău, că eu mai mă întâlnesc cu el și să-i dau lui. Cum ești pe Facebook sau numărul de telefon? Că îl dau, că mă întâlnesc cu el. Nu, mulțumesc, nu vreau. Nu, pentru el făceam asta, nu pentru mine. Nici pentru el. Da, Smiley. Pe Mutu, îl punem și pe Mutu. Mutu, pe care? 100 euro mutu să fie. Da, păi da, ca așa e normal.